Trebuie delimitat cumva de ce avem nevoie ca să pornim. Știe cineva să-mi spună care este cea mai profitabilă meserie, cea mai bine plătită în momentul de față în lume? Cum? Poftim? Este meseria de data scientist. Deci nu mai este profitabil să fii cu președintele Statelor Unite ale Americii, este profitabil să fii un data scientist. Un data scientist câștigă mai mult. Ce este un data scientist? Totuși, un data scientist este o persoană sau o echipă care este capabilă să înțeleagă într-o organizație mare și complexă ce informații sunt în acea organizație, ce informații sunt în sistemele informatice, în afara sistemelor informatice, în mod structurat, în mod nestructurat, cum se folosesc, care sunt procesele de business și în ce mod acea informație poate să producă bani pentru respectiva companie. Da? Aici e o definiție foarte, foarte pe scurt. Dacă o să vă duceți, o să aveți curiozitatea să vă duceți pe Wikipedia, sunt câteva pagini de definiții. Și atunci, noastră, cei care sunteți clienți, în calitate de client, cum abordați un astfel de proiect? Sau de ce aveți nevoie? Sunt câteva, am ales eu aici câteva aspecte care mie mi s-au părut că sunt relevante. În primul rând, data scientist trebuie să fie o persoană care să știe să lucreze cu datele, să știe să caracterizeze anumite date. Dar trebuie să fie și un bun matematician, statistician, ca să știe să creeze modele pentru predicție. Deci este un job foarte dedicat, nu neapărat la îndemâna oricui. Ce este mai mult? Este mai mult IT-ist sau mai mult matematician? Este mai mult un analist de business? E un pic din fiecare. Și de reținut că nu trebuie neapărat să fie un expert în linia respectivă de business. Va fi greu de crezut că vom găsi pe cineva să fie expert și în contabilitate, și în logistică, și resurse umane. Și atunci, un data scientist își face o echipă cu mai mulți experți pe domeniu, subject matter expert în engleză, la care apelează pentru a modela fluxurile respective. Deci el este deținătorul datelor, deținătorul proceselor și apelează la niște experți pe anumite zone funcționale. Da? Are sens? Ok. Deci, cam așa de simplu trebuie privit și spartă problema în momentul în care vreau să aleg să implementez un proiect de Big Data Analytics. Analiticele pot fi de 3 tipuri. Analitice descriptive. Analiticele descriptive arată o situație de fapt. Cum suntem acum? Care au fost vânzările? Care au fost indicatorii? Care e bilanțul contabil? Deci arată niște lucruri măsurabile. Analiza predictivă încearcă să ne arate încotro se îndreaptă lucrurile. Da? Și pentru asta avem nevoie de acele modele matematice și statistice de care aminteam mai devreme. Analiza predictivă poate să, de exemplu, poate să vadă care sunt, să prevadă care sunt vânzările, ținând cont de sezonalitatea acestora, de experiența anilor trecuți, să compare cu un plan propus. Toate aceste lucruri sunt, de fapt, niște parametri, reprezintă niște parametri care intră într-un model matematic. Iar rezultatul este în sine predicția. Ca predicția aceasta să fie corectă, trebuie să fie cât mai multe astfel de elemente, iar modelul folosit trebuie să se potrivească pentru acea situație unică. Iar aici este rolul data scientistului să aleagă, probabil din peste 100 de modele, cel care matematic are o rată cea mai bună. De obicei, astfel de modele au o precizie de plus minus 2%. Deci sunt foarte bune din punct de vedere matematic. Și mai este un tip de analiză, analiza prescriptivă. Asta s-ar putea să vă fie mai puțin cunoscută. Este genul de analiză în care stabilesc în mod automat, de exemplu, nivelul stocurilor. Da? Deci dacă am o problemă de logistică, fabric niște produse și am nevoie de materie primă, se pune întotdeauna întrebarea cât comand ca să am un stoc din care să pot să livrez, pot să fabric, și totuși stocul să nu fie mare, pentru că atunci o să am costuri de stocare cu respectivele subcomponente. Și folosind modele statistice, pot să determin în mod real și se autoactualizează nivelul optim de stoc. Da? Asta este o analiză de tip prescriptiv. Ok. Dacă sunt lucruri astăzi, foarte scurte au fost prezentările, dacă sunt lucruri astăzi care poate nu le-ați reținut sau nu au fost explicate suficient, nu vă faceți probleme. De asta sunt eu aici.
Sunt aici să vă ajut. Nu e prima oară când se implementează un astfel de proiect în compania noastră. Nu trebuie să mergeți singur. Aveți un partener. Ne aveți cu noi. La logică am pornit un centru de competență pe subiectul analitic. Noi avem oameni care sunt certificați pentru Big Data, pentru BI, avem consultanți de business, pentru anumite business, dar noi putem să venim și să vă ajutăm să pornim împreună să realizăm un astfel de proiect. Logica. Pentru cine nu știe, Logica este o companie tânără, este o companie cu 2 ani de zile, dar care provine dintr-o companie cu o istorie de 15 ani pe piața din România, în implementarea de rețele. În acești 2 ani de zile, aceștia, vedeți, de spatele meu, sunt clienți cu care am avut contract. Deci, pentru o companie care avea cu 2 ani de zile, eu cred că este o realizare mare și nemângâită. Ceea ce vreau să vă spun este că avem experiență. Știm despre ce vorbim. Avem oameni care au 20 de ani de experiență în spate de implementare, 20 de ani de zile. Și vă putem ajuta. Ce este nevoie, puteți înțelege. Vreau să vă numesc Cristian Apa, nu sunt foarte greu de găsit. Aștept în telefonul dumneavoastră și mi-ar face mare plăcere, fără niciun fel de obligație, să vin, să avem o discuție, să vă explic în mod real ce se poate face, să descoperim împreună, să